Explorați grădina Carpaților. Avem acum date noi despre prezența la vot, care se anunță un record pentru ultimii 10 ani. Am votat pentru ca toți copiii noștri să poată să aibă un viitor în România. Am votat pentru o Românie puternică. Două judecătoare de la instanța supremă sunt acuzate că au fost mituite. Procurorii investigează fraude de milioane de euro. Ancheta este extrem de delicată. Acuzați ca și martori în acest dosar. Special aici, la sediul DNA-ului a ieșit... Uită-te în jur, e sinistru. Știu că o să ne vinzi pe toți, doar ca să te scoți și de-aia poți. Jeans de bani, ai jeans de bani, jeans de bani, ai jeans de bani. Avem acum date noi despre prezența la vot, care se anunță un record pentru ultimii 10 ani. Corupția este o amenințare la adresa securității naționale. Punct. Și ca atare vreau să o tratez. Deși Traian Băsescu și-a făcut din lupta anticorupție un standard, în doar 3 luni de la plecarea de la Cotroceni a ieșit la iveală din dosarele DNA că sub toată propaganda lui zgomotoasă se ascundeau doar afaceri necurate. Microsoft, Galabute și mafia retrocedărilor de la ANRP. Cifre uluitoare primite recent de România TV de la Agenția Națională pentru Restituirea Proprietăților dezvăluie un adevăr cutremurător. Doar primele 30 de dosare de despăgubire soluționate de agenție până în prezent însumează 4,4 miliarde de lei, adică peste 1 miliard de euro. Incredibil! Suma reprezintă a 20-a parte din produsul intern brut al României pe anul trecut. Printre nume de industriași celebri, cum ar fi Malaxa sau Aușnit, lista conține și pe celebrii de acum samsari de drepturi litigioase, cum ar fi Gheorghe Stelian, nume care ar fi putut rămâne în umbră dacă Alina Bica, fostă șefa de ICOT, nu încăpea pe mâna DNA. Faptul că numele acelui Stelian apare și în cazul Elenei Udrea, privind cețoasa afacere Microsoft, arată că avem de-a face nu cu un grup de interese, ci cu o gașcă. Practic, doar o mână de indivizi se regăsește în ghemul de matrapazlâcuri pe care procurorii încearcă să-l descălcească în aceste zile. Aproape toate despăgubirile de valori mari, de milioane sau zeci de milioane de euro din ultimii 2 ani, nu au fost acordate foștilor proprietari deposedați de regimul comunist, ci unor persoane care au cumpărat drepturile litigioase, cei mai mulți devenind cazuri speciale, susținea Gheorghe Băieșu, președintele ANRP, în 2013. Cum s-a ajuns aici? Un posibil răspuns se regăsește în scurta istorie a existenței ANRP. Agenția de retrocedare a apărut în 2005, foarte târziu dacă este să ne raportăm la necesitățile României post-revoluționare. Înainte de apariția agenției, numărul mare de legi ale proprietății nu au făcut decât să bulverseze societatea, exasperând tribunalele, consiliile locale și milioane de oameni cu formalități fără nicio finalitate. Au existat totuși și câțiva judecători care au îndrăznit să dea decizii ce dădeau dreptate proprietarilor jefuiți de către comuniști. Un studiu al Societății Academice Române amintește că Ion Iliescu, din poziția sa de președinte al României, s-a opus categoric public restituirii proprietăților, considerând deciziile curților ca fiind în afara legii. Proprietatea nu poate fi garantată. A garanta proprietatea înseamnă să limitezi dreptul omului de a dispune asupra proprietății lui. Când își înstrăinează proprietatea, el are dreptul să o înstrăineze, să o vândă.
sau intră în faliment o întreprindere. Ce înseamnă garantarea de către Constituție a proprietății? Și dacă falimentează o întreprindere. Deci ceea ce se garantează este dreptul de proprietate. Nici Curtea Supremă de Justiție nu s-a lăsat mai prejos, susținând că tribunalele nu pot da decizii de retrocedare în absența unor legi speciale. Cu alte cuvinte, pe atunci dacă prindeai pe cineva cu mâna în buzunarul tău, nu puteai să-l dai pe mâna poliției pe motiv că nu exista o lege specială dedicată acestui domeniu restrâns al infracționalității. Ca abuzul să fie complet, celebrul procuror general Tănase Joița a utilizat frecvent recursul în anulare, o adevărată manevră comunistoidă prin care se anulau și cele câteva sentințe definitive favorabile proprietarilor. S-a discutat mult despre faptul că prin faptul că s-a dat procurorului general recursul în anulare, s-ar perturba activitatea justiției. Eu spun că problema este că în prezent sunt foarte multe hotărâri judecătorești definitive care sunt nelegale și trebuiesc atacate cu recurs în anulare. Asta a provocat o avalanșă de plângeri la CEDO, fapt care ne-a adus numeroase amenzi. Practic, toți românii au fost obligați să plătească pentru încăpățânarea unui regim care ura pe față ideea de proprietate. România devenise o imensă sală a pașilor pierduți. În 2004, în urma presiunilor Comisiei Europene, România a scăpat de recursul în anulare și lucrurile păreau să se fi pus în mișcare, în ciuda legislației stufoase. Tot în 2004, Traian Băsescu spune că din mafia personală a lui Adrian Năstase fac parte Eugen Bejinariu, Ionel Blănculescu și Gabriel Oprea, oameni care sunt conduși din umbră de grupul Bidner-Petrache. Cum Traian Băsescu venea în arenă din funcția de primar al capitalei, știa faptul că Alexandru Bidner era ceea ce s-ar putea chema un rechin imobiliar. Ce face președintele odată ajuns la Cotroceni? O instalează pe Elena Udrea, șefă a cancelariei. Elena Udrea tocmai se măritase cu Dorin Cocoș, unul dintre partenerii de afaceri ai mafiei lui Adrian Năstase. Aparent întâmplător, la începutul lui 2005 se înființează Autoritatea Națională pentru Restituirea Proprietăților. Instituția este subordonată direct primului ministru Călin Popescu-Tăricianu, la acea vreme cu rolul de a-i despăgubi în bani sau acțiuni la fondul Proprietatea pe toți cei îndreptățiți. ANRP-ul se înființa în momentul în care totalul despăgubirilor pe care le avea de plătit se ridica la suma enormă de 240 de miliarde de euro, de 4 ori PIB-ul țării din acel an. Se pune întrebarea, cum și de unde putea noua autoritate să plătească atâta amar de bănet? Fusese ea înființată cu scopul de a fi un instrument de îmbogățire personală pe seama abuzurilor comuniste sau era o mașină de făcut bani pentru partid? Altfel, cum s-ar putea interpreta că în august 2010, în guvernul Boc, secretarul de stat în Ministerul Justiției, Alina Bica, a devenit membru în Comisia Centrală pentru Stabilirea Despăgubirilor. Ea a fost propusă de Cătălin Predoiu, ministru al Justiției în acele momente. Șefa ANRP era Crinuța Dumitrean, ajunsă în fruntea autorității cu sprijinul lui Ioan Oltean, membru de vază al PDL. Astăzi se poate concluziona că ceea ce părea atunci un sistem de relații normale, de serviciu, era de fapt o caracatiță a afacerilor necurate. Arestarea recentă a Alinei Bica a provocat un șoc în opinia publică. Dacă șeful direcției antimafia face afaceri chiar cu mafia, ce corectitudine să-i mai ceri unui simplu funcționar? Alina Bica este acuzată de procurori că în 2011, când era secretar de stat în Ministerul Justiției, dar și membru al Comisiei Centrale pentru Stabilirea Despăgubirilor din ANRP, a acordat omului de afaceri Gheorghe Stelian, un apropiat al Elenei Udrea, despăgubiri pentru un teren din București, în suprafață de 13 hectare, care a fost supraevaluat. Prejudiciul estimat este de peste 61 de milioane de euro. În același dosar, este astăzi arestată și Crinuța Dumitrean, fosta șefă ANRP. Stimați colegi, ca să înțelegeți ce votați acum, aflați că inclusiv cererea de arestare de astăzi se bazează pe denunțuri. Unul dintre ele chiar al prietenei mele, fosta șefă a Companiei Naționale de Investiții, care, acuzată fiind de luare de mită, a decis că poate rămâne în libertate dacă toarnă împotriva mea și a făcut-o. Dar nu oricum, ci încercând să pună presiune pentru ca și alți oameni din dosar să facă același lucru. Până în momentul arestării, România, aflată în campanie electorală pentru prezidențialele din 2014, a avut de dezbătut intens apariția unor poze. Celebra deja ședință de shopping de la Paris, cu trioul cochet Alina Bica, Elena Udrea și Ana Maria Topoliceanu, s-a dovedit a fi mai mult decât un subiect pentru paparații.
Trebuie spus că cele trei erau prietene. Topoliceanu fiind șefa Companiei Naționale de Investiții, pe vremea când Elena Udrea era ministru. În mod straniu, pozele au apărut preț de doar o jumătate de oră, pe un site obscur care a fost șters rapid. Totuși, nimeni nu poate spune acum că pozele respective ar fi avut vreun impact major, chiar și în plină campanie electorală. Fără reacția lui Traian Băsescu, președintele a arătat acuzator cu degetul înspre serviciile secrete românești și franceze, care ar fi pus în operă acest scandal cu scopul de a o scoate din cursa electorală pe Elena, protejata sa. Este o operațiune pe care serviciile, un serviciu românesc și unul francez, le-au făcut între ele. Cei care susțin că au fost paparații trebuie să spună cum un paparații a putut să găsească o factură de cazare de la recepție cu 6-7 luni în urmă. Deci este clar că serviciile sunt în joc. Odată cu arestarea Alinei Bica, lumea și-a adus aminte de pozele de la Paris. Urmărite parcă de ghinion, cele trei personaje din ciudatele fotografii sunt acum toate arestate. Rechizitoriile lor întregesc tabloul cu mult mai multe personaje, fapt care dezvăluie jaful instituționalizat din România. Dorin Cocoș, Ștefan Lungu, Tudor Breazu, Gheorghe Ștefan, Cornel Rezmeriță, Gheorghe Nastasia, Adrian Gărdean, Rudel Obreja. Și nu sunt toți. Sunt nume din domenii atât de diferite încât doar cele 4 dosare deschise de DNA până în prezent le poate reuni, de la box la imobiliare sau licențe de software. Varietatea domeniilor te face să te întrebi dacă nu cumva le-a mai scăpat ceva. Odată cu perspectiva plecării lui Traian Băsescu de la Cotroceni, deși poate doar întâmplător, procurorii au început valul zgomotos de arestări. Primul personaj cu greutate încătușat a fost Dorin Cocoș, fostul soț al Elenei Udrea. Pe 25 octombrie 2014, acesta era arestat la pachet cu Gheorghe Ștefan, Pinalti, Nicolae Dumitru, zis Niro, și Gabriel Sandu, fost ministru al comunicațiilor. Cel din urmă a fost și cel dintâi care a început dezvăluirile în fața procurorilor. Foarte plastic, fostul ministru Sandu a arătat că PDL-ul transformase instituțiile statului într-o mașină de produs bani pentru partid. Practic, eu trebuia să particip la campania prezidențială din 2009 cu 4 milioane de euro. Știind că nu dispun de această sumă, Cocoș și Ștefan, persoane interesate în derularea în continuare a contractului de licențiere Microsoft, mi-au propus să închei contractul în condițiile impuse de ei cu firma susținută de Florică și în contrapartidei să plătească la partid 2 milioane de euro și să contribuie la campania prezidențială cu alte 2 milioane de euro. Chiar și în aceste condiții, din totalul cheltuielilor efectuate de mine pentru campania electorală, pe care le estimez la 5 milioane de euro, am recuperat doar 2,7 milioane de euro. Nu este un secret. Așa se finanțează campanii electorale. Știam că Dorin Cocoș finanța campaniile PDL-ului, asta știam. Nu știam exact ce și cu ce sumă. Campania dumneavoastră a fost o excepție de la ceea ce a spus mai devreme, finanțări ilegale? Persoana de față se exceptează de fiecare dată, nu? Ce știu cu certitudine? Că la PDL nu se punea mâna pe bani. Dacă voia cineva, dacă venea la mine, spunea vreau să sponsorizez campania, fugi la caserie, băiat. Mi-ar părea rău ca în campania mea să se fi utilizat bani dubioși ca proveniență, dar nu exclud. Prea puțin. Noi toți încrezători din nou. Pentru că nu e după ce-ți spun unii. E după cât îndrăznești tu. După câtă pasiune investești în ceea ce crezi. Și pentru că de azi știi ce ai de făcut, o să ne ai și pe noi alături. Ai un an nou-nouț în față. Începe. Viste, vitezie, falsimzie, dulce rămânie. Asta ți-o doresc.